Salut, eu sunt Sebi, iar astăzi vreau să fac un info video. Pentru că ieri am intrat, de fapt alaltăieri am intrat în 2016, vreau să vă zic un an fericit și să aveți toate cele. Pentru anul 2016 vreau ca la tuturor youtuberilor să aibă multă sănătate, să aibă spor, să primească multe like-uri și să câștige trofeul de la YouTube. Deci, nu uitați, dacă vreți să vă abonați la mine și la Gamerul World, aveți ocazia. Pur și simplu, eu să încerc să filmez mult mai bine și el va filma mult mai multe. Eu am fost Sebi și ăsta a fost info vlogul. Pa, pa!